Ciao dragilor, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vom face împreună un tort deosebit. Pentru început vom face blatul brownie, care avem nevoie de ciocolată, nuci, unt, ouă, zahăr și făină. Am tăiat ciocolata în bucăți mici. Separat am încălzit untul. Untul fierbinte îl vom încorpora în ciocolată. Amestecăm până ciocolata se va topi. În cazul în care nu se topește toată, putem să o punem puțin la microunde. Trebuie să arate așa. Ouăle împreună cu zahărul le amestecăm foarte bine până se încorporează tot zahărul. Trebuie să arate în felul următor. După care ganașul, după ce s-a răcit puțin, încorporăm ouăle încet în compoziția de ciocolată. După care adăugăm făina. Bineînțeles, o cernem înainte. Amestecăm totul foarte bine. Și la sfârșit vom adăuga nucile coapte, tăiate mărunt. Am pregătit 3 tăvi rotunde, tapetate cu foaie de copt. Am împărțit în 3 toată compoziția. Blatul este ciocolatos, umed, foarte, foarte bun, foarte delicios. Acest tort este extraordinar de bun. Odată dus la masă pentru a fi servit, avem deja 2 deserturi, piersicuțele și felia de tort. Acum pregătim ganașul de caise, care îl facem din ciocolată, unt, ciocolata este albă, dulceață de caise sau în sezonul caiselor piure de caise și 2 gramaje de frișcă, care le vom folosi în mod deosebit. Pentru început am încălzit frișca împreună cu untul și încorporăm peste ciocolata albă și o dăm la microundă până se topește ca și în imagine. După care adăugăm dulceața de caise, amestecăm bine. Adăugăm a doua parte de smântână prentofrișcă, de data aceasta rece. Amestecăm totul bine, după care adăugăm colorant. Acesta este opțional dacă vreți să nu folosiți colorant.
nu-l folosiți. Dar eu am folosit pentru a avea un aspect mai frumos. După aceasta vom blendui toată compoziția. Am pregătit o folie alimentară, am acoperit crema cu folie la contact și o dăm la frigider pentru între 5 și 7 ore. După ce au trecut orele de odihnă în frigider, îl vom mixa până la compoziția dorită și poate fi folosit. Acesta este un ganaș dulce acrișor foarte bun. Acum vom pregăti a doua parte de ganaș, care este cu rom și cu esență de rom și ciocolată amăruie. Puteți folosi și ciocolată cu lapte, cum vă place. Am încălzit frișca și aici vom folosi două părți de frișcă, una caldă și una rece. Am încorporat peste ciocolată, am amestecat bine, am lăsat să se răcească puțin, după care am pus esența de rom. Folosiți esență de rom de calitate sau chiar rom alcoolic. Am emulsionat totul foarte bine, după care am acoperit cu folie alimentară la contact. Am încorporat frișca rece, după care am mixat. Acum voi începe să montez tortul. Am pus prima parte de blat, ganașul cu rom, îl întindem foarte bine în strat destul de gros. Aceasta fiecare poate să facă după gustul personal. Blatul se poate coace și în tavă, într-o singură tavă, dar este foarte greu de tăiat blatul brownie. Am nivelat bine crema. După care am așezat a doua parte de blat. Am pus crema de caise. Dacă vreți să ornați exteriorul la tort fără brâu de ciocolată, trebuie să faceți o porție și jumătate de ganaș. Eu am ales să ornez cu un brâu de ciocolată. Și acest tip de ornament nu necesită o nivelare foarte amănunțită a tortului pe partea exterioară. Am pus o folie de acetat, puteți să puneți folie de acetat sau inel pentru montat torturile. Am pus acetat. După care am făcut puțin pe partea exterioară cu puțină cremă, am nivelat. Înscrieți-vă la canalul meu pentru mai multe rețete interesante, noi, din cofetăria contemporană. Am dat cu spatula un decor deasupra.
Oricum acesta nu se vadă că o să vină caisele deasupra. Am pus pe partea exterioară un brâu din ciocolată făcut din 2 culori. O să pun un video și cu brâuri de ciocolată. O să urmeze încet pe canal și alte rețete, alte video. Am așezat frumos caisele. Acest tort l-am conceput gândindu-mă la amintirile copilăriei, când se făceau foarte mult aceste deserturi, persicuțe, caise. Eu le-am dat culoarea caiselor pentru că am și crema din interior cu caise. Odată ce ați dus pe masă acest tort ca să-l serviți, aveți deja 2 deserturi, felia de tort și caisa sau persicuța. Sper să vă placă această idee și gusturile care le-am folosit și eu vă mulțumesc pentru atenție. Ne revedem la următoarea rețetă.